Directorii executivi ai Fondului Monetar Internațional au salutat măsurile de politici întreprinse cu fermitate de Banca Națională a Moldovei pentru a face față creșterii inflației. Totodată, FMI a apreciat consolidarea supravegherii sectorului financiar și, respectiv, reziliența acestuia în pofida presiunilor temporare asupra lichidității din piață. De asemenea, directorii executivi au subliniat importanța ajustării măsurilor de înăsprire a politicii monetare pentru realizarea echilibrului dintre obiectivul asigurării stabilității financiare și cel al creșterii economice. 7% au crescut prețurile medii de consum în 12 luni, anunță Biroul Național de Statistică. Potrivit datelor, în această perioadă, produsele alimentare s-au scumpit cu peste 30%, cele nealimentare cu 19,13%, iar serviciile prestate populației cu 34,40%. Potrivit Biroului Național de Statistică, în luna aprilie acestui an, prețurile medii de consum au crescut și, comparativ cu luna precedentă, majorarea fiind de 5,56% și a fost determinată de majorarea prețurilor la produsele alimentare, nealimentare și la serviciile prestate populației. Astfel, în luna aprilie 2022 față de luna martie 2022, creșteri mai accentuate au fost marcate la roșii cu aproape 38% și la castraveți cu peste 20%. Cartofii s-au scumpit cu aproape 18%, ceapa cu 16,6%, iar prețul margarinei s-a majorat cu 12,7%. Tot în luna aprilie acestui an, comparativ cu martie 2022, la produsele nealimentare, cele mai mari majorări de preț s-au înregistrat la cărți, 8,4%, urmate de resursele energetice. Gazul lichefiat s-a scumpit cu 6,8%, lemnele pentru foc cu puțin peste 4%, iar carburanții cu 3,4%. Astfel, prețul motorinei s-a majorat cu 6,4%, iar cel al benzinei cu 1,8%. Și prețul țigărilor a crescut cu 2,7%. În privința serviciilor prestate populației, cel mai mult s-au scumpit comoditățile, pentru care, începând cu aprilie 2022, nu mai sunt oferite compensări ale diferenței de preț acordate de bugetul de stat consumatorilor casnici. Au înaintat în preț și serviciile pentru energie electrică cu aproape 35%, iar repararea uneltelor mici și accesoriilor cu 11,8%. Serviciile casnice și gospodărești s-au majorat cu 7,4%, iar cele de transport în trafic raional, interraional și internațional cu 6,5%. Am încercat să aflăm de la câțiva locuitori ai capitalei prețul căror produse îi bat mai tare la buzunare față de acum o lună. În primul rând, ulei s-a scumpit, tot știu de asta. Oamenii care primesc pensia asta păcătoasă, eu înțeleg, ei nu pot să cumpere ulei ăsta, 40-50 lei kilogram, da? Spunem așa. Pâine, a scunchească tot, e s-o scunche de mult. Te-ai scump și te-ai zarplata, nu e și ești ca trebuie, și a boia s-o scunchit, era mai ieftină, și crasca s-o scunchit. Și este a farfuriei, tot s-o scunchit. Carea vopșei scumpă, și oloiul, și tot s-o scunchit. Trebuie un organ de control care să reprezinte statul, să verifice prețurile pentru persoane, mai ales social vulnerabile și altele. Și acum mă refer la prețul ăsta care tariful vreau să, pentru transportul public. De la 2 lei se majoreze la 6 lei, nu este real. Crupurile, multe produse s-o scunchit. De pildă, hrișca e 40, era 20 ceva. Gazul ne-am spăriet. Banca Națională a Moldovei a atenționat la începutul lunii mai despre faptul că inflația va depăși considerabil valorile prognozate anterior, în special din cauza războiului din Ucraina, și a anunțat o serie de măsuri restrictive de politică monetară menite să stăvilească ritmul galopant al creșterii prețurilor. Potrivit BNM, creșterea prețurilor ar trebui să se tempereze către lunile iulie-august curent.